Frați și surori, stimați oaspeți ai acestui locaș de închinare, mă bucur pentru oportunitatea aceasta de a fi din nou împreună cu dumneavoastră într-un timp în care avem harul să ne rugăm, să cântăm și să vorbim despre Dumnezeu. Aș vrea ca Domnul să privească spre fiecare dintre noi și harul lui să fie revărsat în continuare peste viețile noastre. După ce am fost mângâiați de glasul cântărilor, suntem provocați să stăm în fața cuvântului Evangheliei și pentru asta vă invit să ne ridicăm cu toții. Cei care avem scripturile la noi să le deschidem la Cartea Evrei, capitolul 2, și vom citi primele 4 versete. Cartea Evrei, capitolul 2, pagina în Sfintele Scripturi, 1175. De aceea, cu atât mai mult trebuie să ne ținem de lucrurile pe care le-am auzit, ca să nu fim depărtați de ele. Căci dacă cuvântul vestit prin îngeri s-a dovedit nezguduit, și dacă orice abatere și orice neascultare și-a primit o dreaptă răsplătire, cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare, care după ce a fost vestită întâi de Domnul, ne-a fost adeverită de cei ce au auzit-o, în timp ce Dumnezeu întărea mărturia lor cu semne, puteri și felurite minuni și cu darurile Duhului Sfânt, împărțite după voia sa. Amin. Pentru că stăm în fața cuvântului Scripturii, n-aș vrea să vă grăbiți să reocupați locurile dumneavoastră. Am găsit în cuvânt o afirmație. În urma predicii pe care apostolul Petru o rostește în ziua cincizecimii, în fața poporului evreu și a celor veniți din diaspora, Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 37, mărturisește următoarele. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Consider că este un mare har libertatea de a ne aduna fără griji și fără frică, în jurul cuvântului lui Dumnezeu. Pentru că n-avem dreptul să uităm niciunul dintre noi că nu întotdeauna așa au stat lucrurile. Biserica în istoria ei a trecut prin perioade de prosperitate, dar în același timp a trecut prin perioade de prigoană. Cei care alergau la părtășie n-aveau libertatea ca să meargă, să se întâlnească, să-L cheme pe Dumnezeu în rugăciune, să cânte încât să fie auziți de alții, ci uneori la adăpostul întunericului căutau astfel de momente. Iar faptul că istoria rămâne martoră și ne arată că lucrurile se succed, se schimbă, ar trebui să fie un semnal de alarmă și pentru noi, întrebându-ne: oare cât va ține vremea aceasta de libertate în care să putem să ne adunăm fără grijă și să vorbim din cuvântul Scripturii, rostindu-L cu toată puterea? Cartea Faptele Apostolilor, cartea de început a Bisericii, mărturisește despre astfel de momente. În capitolul 2 din Faptele Apostolilor, versetul 46 și 47, cuvântul Scripturii spune despre primii creștini: toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi, frângeau pâine acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți.
Cei care erau în Ierusalim, cei care vedeau mișcarea aceasta urmașilor lui Hristos, îi vorbea de bine și oamenii aceștia, urmașii lui Hristos, erau plăcuți înaintea tuturor. Dar asta a fost o perioadă. Capitolul 8 din aceeași carte, din Faptele Apostolilor, versetul 1, ne spune astfel: Saul se învoise la uciderea lui Ștefan. În ziua aceea s-a pornit o mare prigonire împotriva bisericii din Ierusalim și toți, afară de apostoli, s-au împrăștiat prin părțile Iudeii și ale Samariei. A fost foarte puțin între momentul acela de glorie și momentul acela de prigoană. Dar asta este istoria bisericii și ea ne provoacă pe fiecare dintre noi la un duh de mulțumire pentru vremea pe care o trăim și condițiile pe care Dumnezeu le-a rânduit. Apoi, un alt lucru care ar trebui să aducă mulțumire în sufletul nostru ar trebui să fie faptul că Dumnezeu ne-a descoperit lucrările care țin de împărăția Lui. Sfântul Apostol Pavel surprinde adevărul acesta și în cartea 1-a Corintenilor. Pavel mărturisește în capitolul 2, versetul 9 și 10: Dar după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce-L iubesc. Nouă, însă, Dumnezeu ni le-a descoperit prin Duhul Său, căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci ale lui Dumnezeu. Să știți că e un mare har să poți să auzi cuvântul Evangheliei, să-L înțelegi, să-L crezi și să-L trăiești. Pentru că același Pavel, în a doua scrisoare îndreptată spre biserica din Corint, la capitolul 4, versetul 3 și 4, mărturisește astfel: Și dacă Evanghelia noastră este acoperită, este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul viacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Aceeași Evanghelie care pentru unii descoperă lucruri care nu s-au suit la mintea omului, n-au ajuns să fie cunoscute și percepute în întregul lor, aceeași Evanghelie care naște bucurie în viața unora, pentru alții este acoperită. Faptul că suntem într-un loc în care este chemat în numele Domnului, eu am credința că și credem ceea ce găsim scris în cuvântul Scripturii. Nu trebuie să credeți ce spun eu, dar ce-i scris în Biblie, suntem datori fiecare dintre noi să-L credem, pentru că este cuvântul lui Dumnezeu. Este un miracol că sunt unii care înțeleg și pricep și alții care nu pricep aceeași Evanghelie, același cuvânt. Iată ce mărturisește Evanghelia după Ioan, un crâmpei din viața Domnului Iisus Hristos. Evanghelia după Ioan, capitolul 12, de la versetul 27, Mântuitorul se roagă, este în drum spre Ierusalim, știa că l-așteaptă crucea, știa că l-așteaptă suferința și moartea. Acum sufletul meu este tulburat și ce voi zice? Tată, izbăvește-mă din ceasul acesta, dar tocmai pentru aceasta am venit până la ceasul acesta. Tată, proslăvește numele Tău. Și din cer s-a auzit un glas care zicea: L-am proslăvit și-l voi mai proslăvi. Norodul care stătea acolo și care auzise glasul a zis că a fost un tunet. Alții au zis, un înger a vorbit cu el.
Iar Ioan scrie cuvintele pe care le-a auzit din gura Domnului. Doar atât a zis Dumnezeu. L-am proslăvit în numele meu și îl voi proslăvi. Și unii au zis o tunat, alții au zis o vorbit îngerii. Dar Ioan a auzit și a scris cuvântul. Repet, stăm în fața aceluiași cuvânt și în fața aceiași Evanghelii. În viața unora, cuvântul acesta poate să lucreze și -s convins că o face. Iar în viața altora, poate să-i lase așa cum au venit în locul acesta. Eu mă rog în seara aceasta, Dumnezeu în îndurarea Lui să privească spre fiecare dintre noi și să atingă inimile noastre, aducând această răpungere de care avem nevoie. Pentru că a iubit și iubește omul, Dumnezeu de-a lungul timpului a vorbit omului. Dumnezeul cel atotputernic care ne-a creat și ne-a trimis în lumea aceasta nu ne-a lăsat să alergăm fiecare pe cărările noastre, ci Dumnezeu a căutat să se facă cunoscut. Scriptura ne arată și ne dovedește despre un Dumnezeu care a vorbit și un Dumnezeu care vorbește. În Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 14, este relatată câteva cuvinte din predica apostolului Pavel. Și spune Sfântul Apostol, versetul 16 din capitolul 14, El, Dumnezeu, în viacurile trecute, a lăsat pe toate neamurile să umble pe căile lor, măcar că, drept vorbind, nu s-a lăsat fără mărturie, întrucât v-a făcut bine, v-a trimis ploi din cer și timpuri roditoare, v-a dat hrană din belșug și v-a umplut inimile de bucurie. Era un mod în care Dumnezeu a vorbit. Faptul că a trimis ploaia Lui din cer, faptul că a dat vremi roditoare, faptul că a turnat în inimă bucurie, spune Apostolul Pavel, este un mod în care Dumnezeu vorbește. Cartea Evrei, din care am citit în seara aceasta, în începutul ei, primele două versete din capitolul 1, mărturisește astfel: după ce a vorbit în vechime părinților noștri, prin proroci, în multe rânduri și în multe chipuri, Dumnezeu la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul, pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut și viacurile. Apostolul, autorul acestei epistole, prezintă realitatea aceasta a unui Dumnezeu care vorbește. Doar că trebuie să fie cine să-L asculte pe Dumnezeul acesta. De aceea am citit din capitolul 2, Cartea Evrei, o carte care a pus în încurcătură pe mulți în scurgerea vremii. Era adresată unei comunități formate din evrei care au pornit pe urma Domnului Iisus Hristos. Dar datorită prigoanei și prețului pe care trebuiau să-l primească, oamenii aceștia s-au întors înapoi la legea lui Moise. Și au zis, decât să fim prigoniți ca o minoritate, ca o sectă, mai bine mergem cu mulțimea. Și capitolul 10, apostolul vorbește despre realitatea aceasta. Dar în începutul ei, apostolul le arată acest Dumnezeu care vorbește, care își prezintă planul Lui de mântuire, lucrările Lui, gândurile Lui, vorbește despre mântuirea pe care Dumnezeu a pregătit-o și pune întrebarea aceasta. Dacă în trecut istoria evreilor este martoră că Dumnezeu a pedepsit neascultarea, i-a scos Dumnezeu din țara Egiptului să-i ducă în țara Canaan și când au văzut cetățile întărite, cele 12 iscoade trimise de Moise
10 dintre ei au venit, au înmuiat inima poporului și au zis: popoarele acestea sunt mai tari decât noi, au cetăți întărite până la cer, sunt niște uriași, n-avem nicio șansă. Iosua și Caleb au văzut aceleași lucruri, s-au întors și au spus: cu noi este Dumnezeu, ei n-au nicio șansă. Și dacă Dumnezeul care ne-a scos din Egipt ne-a dus spre o țară, trebuie să mergem înainte. Dar ceilalți au zis: nu, mai bine ne întoarcem înapoi. S-a coborât Dumnezeu la judecată, în dreptul acelora care au trecut prin Marea Roșie, în dreptul acelora care au mâncat mană din cer și au băut apă din stâncă. Și timp de 38 de ani i-a purtat Dumnezeu prin pustie, până când tot neamul acela de oameni a pierit. Și copiilor, urmașilor, sub comanda lui Iosua, trec în țara Canaanului. Apoi istoria lor continuă cu perioade de ascultare și neascultare. Dumnezeu îi trimite în robia asiriană, Dumnezeu îi trimite în robia Babilonului și apoi în vremea Domnului Iisus aduce robia Romei. Și autorul cărții Evrei le spune celor de un neam cu el: dacă lucrurile vestite prin îngeri și-au primit o dreaptă răsplătire, cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Ne poate cuprinde nepăsarea după ce am intrat în mântuirea asta? Scriptura spune da. Poți fi nepăsător după 30 de ani de pocăință. Poți fi nepăsător la început de drum. Nu-ți pasă, Dumnezeu vorbește și ce-i cu asta? Dar scripturile vin și mărturisesc ce dorește Dumnezeul acesta care vorbește. Un Dumnezeu, așa cum îl prezintă întreaga Scriptură, cum îl prezintă începutul cărții Evrei, care a vorbit părinților evrei prin proroci și îngeri, un Dumnezeu care a vorbit prin Fiul care s-a întrupat, cuvântul întrupat, și așa cum Ioan îl prezintă, a umblat printre noi plin de har și de adevăr. Dragii mei, Dumnezeul acesta, pentru că a iubit omul, a vorbit întotdeauna. Și așa cum citeam din Faptele Apostolilor, vorbirea lui Dumnezeu a fost o vorbire diversă. Așa spune începutul cărții: după ce a vorbit în vechime părinților noștri, în multe chipuri, Dumnezeu vorbește când într-un fel și când în altul. V-aș aduce aminte despre o pildă pe care Mântuitorul o rostește în Evanghelia după Luca, în capitolul 12. Este vorba despre bogatul acela căruia îi rodise țarina. Și în mintea lui au fost gândurile acestea: ce voi face? Unde am să-mi strig toate rodurile mele? Am să stric hambarele care le am? Am să construiesc altele mai mari? Și voi zice sufletului meu: mâncă și bea, veselește-te, că ai adunat pentru mulți ani. Niciun gând spre cel care a dat ploaia? Oare n-a vorbit Dumnezeu în viața acestui om? Cine a trimis ploaie pe pământ? Cine a îngăduit ca soarele să-i mângâie holdele lui, ca să aibă rod ce să adune în hambarele lui? Dar nimic din toate acestea, deși Dumnezeu era prezent acolo. Autorul cărții Evrei ne spune că vorbirea aceasta lui Dumnezeu a fost o vorbire diversă în multe chipuri. Și n-am să intru în amănunte, dar repet principiul acesta: unora Dumnezeu le vorbește într-un fel, altora Dumnezeu le vorbește altfel. Și pentru că iubirea lui Dumnezeu e desăvârșită, n-a fost doar o vorbire
diversă, ci și una insistentă. După ce a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci, în multe rânduri, are Dumnezeu în dorința Lui nu doar să rostească cuvântul și apoi să vină să ne ia la întrebări, deși o poate face, ci Dumnezeu vorbește într-un mod insistent. Nu-i prima evangelizare la Someșurace și sper să nu fie nici ultima, dar scopul pe care Dumnezeu îl are este să ne trezească la realitatea umblării cu El. Într-un mod divers, pe unul atinge cântarea, pe unul îl atinge rugăciunea, pe unul atinge, nu știu, clădirea asta. Am avut cu ani în urmă o experiență undeva în orașul Gherla, lucram atunci într-o biserică și o familie de oameni în vârstă, soț, soție, într-o zi de ianuarie geroasă, au pornit spre biserica la care ei mergeau să se închine de o viață. Și trecând pe lângă casa noastră de adunare, soții au zis soțului, ce-ar fi să intrăm aici? Acolo la noi nu-i foc. Am auzit că la pocăiții cald, acolo ne-a fi frig, suntem bătrâni, hai să merem duminica asta aici, că doar ne rugăm la același Dumnezeu. Și oamenii ăștia au venit, n-aveam scaunele comode ca și dumneavoastră, dar știți ce i-a uimit? Tocmai confortul, faptul că a putut să stea pe un scaun în căldură. Dar de aici a început Dumnezeu să lucre în viața lor. Și oamenii ăștia n-au rămas la prima impresie, au deschis urechea la cuvântul Evangheliei. Și oamenii ăștia au ajuns de s-o pocăi. Mi-aduc aminte de o întâmplare tot din viața lor, după ce au pornit pe drumul acesta, după ce Dumnezeu le-a vorbit prin frigul de afară și prin căldura dinăuntru, când vecinii lor au auzit că merg la pocăiți. Gherla are și cartiere de case cu străzi unde oamenii se cunosc, cum vă cunoașteți dumneavoastră aici în Someșurace. Era o comunitate care se știau. Și una din vecinele lor tot vroia să intre în discuție cu ei, să-i întrebe despre pocăință. Și spunea fratele și sora că într-o duminică când s-a dus de la biserică, femeia asta mătura strada și trotuarul ca să-i aștepte când vin, și când oamenii s-au apropiat, s-a adresat bărbatului și a zis, măi Pompei, e vorba de familia Ursu, Pompei, el nu mai este, s-a dus la Domnul. O zis, am auzit că mergi la pocăiți, dar numai nu ți-ai pierdut mintea, mă, doar tu până la 70 și ceva de ani ai mers în altă parte. Și Pompei, un bărbat așa ca mine de înalt, dar uscățiv, o plecat privirea în jos că i-a fost rușine. Dar nevasta lui i-a zis pe nume vecinei, auzi, stăm aici gard în gard de peste 40 de ani. Tu ai văzut când Pompei fugea după mine bătându-mă prin curte și n-ai zis, Pompei, ți-ai pierdut mintea? Tu știi necazurile care au fost în casa mea. Și odată nu te-ai interesat de familia noastră. Și astăzi, pentru că venim din prezența lui Dumnezeu, ne-am pierdut mintea, pentru că spunea despre omul acesta că dormea cu damigeana de vin la căpătâiul patului. Am vrut să aduc exemplul acesta, pentru că este un Dumnezeu care vorbește într-un mod divers. Nu știm prin ce Dumnezeu ne vorbește atunci când suntem dispuși să ascultăm vorbirea lui Dumnezeu. Iar autorul cărții Evrei prezintă lucrarea aceasta, un Dumnezeu care vorbește într-un mod divers în multe chipuri și un Dumnezeu care vorbește într-un mod insistent. Nu spune Dumnezeu odată și să-ți întoarcă spatele. Mai are Dumnezeu grijă
să te prindă într-un context în care îți poate vorbi. Evanghelia după Matei, în capitolul 22, în pilda anunții fiului de împărat, cuvântul Scripturii spune că un împărat a pregătit un mare ospăț pentru fiul lui și a trimis slugile să cheme pe cei invitați la nuntă și n-au vrut să vină. Probabil și-au făcut procese de conștiință, au calculat dacă mergem la împăratul, trebuie să plătim ceva, mai bine nu mergem. Și împăratul nu s-a mulțumit cu atât. Ne spune Scriptura că o trimis pe alții și o zis, totu-i gata, nu trebuie să faceți absolut nimic decât să veniți. Dar ei, fără să le pese de poftirea lui, de lucrurile pe care le-au pregătit, au plecat unul la holda lui și altul în altă parte. Dar Dumnezeu nu s-a lăsat, a trimis slujitorii lui la răspântii de drumuri și-o zis, chemați pe toți buni și răi, chemați-i să vină să umple sala de ospăți. Un Dumnezeu care vorbește în multe chipuri, atunci când ești pe un pat de spital și nu mai ai la cine striga și singurul care poate ajuta-i Dumnezeu, Dumnezeu te îngăduie acolo, atunci când lucrurile îți merg bine, cum nici nu le-ai gândit, și n-aveai atâta înțelepciune și putere să le pornești motorul lor, Dumnezeu vorbește și Dumnezeul acesta îi și insistent în vorbire. Și mai ales atunci când caută să îndrepte pașii vieții noastre. V-aș aduce un exemplu din Vechiul Testament, din viața omului care... Unii îl consideră vrăjitor, alții proroc, Balaam. Când omul acesta a pornit împotriva cuvântului lui Dumnezeu spre împărăția Moabului, spune Cartea Evrei în capitolul 22 că măgărița s-a bătut de la drum. Balaam a bătut-o și a dus-o înapoi pe drum. Îngerul Domnului stătea înaintea ei. A mers mai departe și Dumnezeu a vrut să-l oprească. Trecea pe lângă un zid, undeva între vii, și îngerul s-a pus în mijlocul uliței, a cărării pe care mergea. Și măgărița a prins piciorul lui Balaam de zid și din nou s-a supărat omul acesta, dar nu s-a oprit, s-a dus înainte. Măgărița s-a culcat sub el. Și-o-s de-aș avea o sabie, te-aș tăia. Și atunci îngerul Domnului deschide ochii să-l vadă și-o zis, Balaam, drumul pe care mergi e un drum care duce la pieire. Eu am vrut să te opresc din drumul tău. Am încercat odată, de două ori, de trei ori, dar Dumnezeu în bunătatea Lui ne lasă să alegem. Dar în dragostea Lui Dumnezeu vorbește în multe chipuri și în multe rânduri. Știți că insistența bătăii într-o ușă arată dorința de a intra înăuntru? Mi-aduc aminte de unul, nu-l numesc prieten pentru că ne cunoaștem și destul de bine, dar nu este o relație de prietenie. Omul acesta îmi povestea de anii copilăriei când părinții lui l-a obligat să învețe muzică, să facă vioară. Avea un profesor, gândul lui era cu totul în altă parte, dar pentru că părinții îl trimiteau la lecțiile de vioară, trebuia să asculte. Și spunea el, mergeam la poarta profesorului și sunam, dar așa sunam să nu audă, mângâiam soneria. Și mă întorceam acasă și spuneam părinților, nu m-o deschis, nu mințea, că vine din Biserica Baptistă din Cluj. N-o deschis, dar nici n-a apăsat cât să audă să intre. Dorința de a intra îi arătată în insistență, dacă își dorea vioară, sărea peste gard, suna de mai multe ori, dar pentru că n-o vrut, se mulțumea să aibă
un răspuns în fața părinților, să nu-i dezamăgească și să nu-i mintă. Așa ar putea face Dumnezeu cu noi. Am vorbit în someșură ce ar putea spune Dumnezeu de zeci de ani. N-are rost să o mai fac. Dar iată că Dumnezeu, în dragostea care o are pentru om, creează diverse momente în care vorbește și continuă să vorbească Dumnezeu. Eu mă întorc spre lucrurile care vreau să le rostesc, pe care apostolul le pune ca o atenționare în textul lui. Întrebarea aceasta care se naște din versetul 3. Cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare, care după ce a fost vestită întâi de Domnul, ne-a fost adeverită de cei care au auzit-o? Dacă ieșirea din Egipt a fost o mântuire, dacă întoarcerea din robia Babilonului a fost mântuire, mântuirea pe care o prezintă Scriptura este ieșirea din robia păcatului, considerată cea mai mare mântuire. Mântuirea aceasta e numită de Scripturi mare, în primul rând datorită prețului cu care a fost plătită. Îndrăznește autorul cărții Evrei să spună că mântuirea aceasta e atât de mare pentru prețul cu care a fost plătită mântuirea aceasta. În Evanghelia după Ioan, la capitolul 3, versetul 16, considerat versetul de aur al Scripturilor, ne spune că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. În cartea pe care Petru o scrie, în prima lui scrisoare, în capitolul 1, de la versetul 18 până la 19, Petru spunea următoarele cuvinte: căci știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul deșert de viețuire pe care îl moșteniserăți de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Nu cu aur și argint a fost plătită mântuirea noastră, nu cu lucruri pieritoare pe care Dumnezeu le-a ascuns în măruntaiele pământului, că atunci ar fi fost simplu, dar pentru mântuirea pe care Dumnezeu a pregătit-o, a plătit cu viața singurului Său Fiu. De aceea mântuirea aceasta este atât de mare. Mulți de aici suntem părinți. Imaginați-vă că undeva pe uliță, fiul dumneavoastră îi ataca de niște derbedei care îl bat, care își bat joc de el și tu te uiți de la geamul casei tale fără să faci nimic. Ai putea să stai, să te uiți, să nu intervii? Ca tată îți convins că nu. Și Dumnezeu a privit toate lucrurile acestea, scena aceasta s-a petrecut în ultima perioadă, culminând cu Golgota. Doar la un moment dat și-a ascuns fața, pentru că n-a mai putut să privească și un întuneric a cuprins lumea. Dar Dumnezeu n-a intervenit, pentru că mântuirea aceasta atât de mare trebuia plătită prin sângele lui Iisus Hristos. De aceea îndrăznește autorul să ne întrebe: cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Pe noi nu ne costă nimic, dar totul a fost plătit de Dumnezeu, a fost trecut în contul lui, în dreptul lui, și plata, din nou repet, n-a fost aur și argint, ci a fost sângele scump al singurului Fiu pe care Dumnezeu îl are. Mi-aduc aminte de un episod din Vechiul Testament, din Cartea Genezei,
capitolul 22, când Dumnezeu îl pune la încercare pe Avraam și spune: Avraame, ia pe singurul tău fiu și adă-mi-l ca jertfă într-un loc pe care ți-l voi arăta. Pornește Avraam cu Isaac spre muntele Moria și când ajung la locul acela, ridică un altar din pietre, pune lemnele pe altar și-i gata ca să își junghie fiul. Și atunci apare un înger și o să: Avraame, oprește-te. A privit în jurul lui și a văzut un berbece cu coarnele încurcate într-un tufiș. Și Isaac scapă și-i sacrificat berbecele. Dar când Fiul lui Dumnezeu a murit pe crucea din Golgota, nu s-a mai auzit glasul acesta ajunge. N-a fost altcineva care să ne înlocuiască în moarte. De aceea, mântuirea asta e atât de mare. Are preț, are valoare, pentru că e plătită cu sângele lui Iisus Hristos. Mântuirea aceasta e atât de mare datorită mulțimii informațiilor pe care le avem. Dumnezeu n-a vorbit într-un ungher doar pentru o categorie de oameni. Și aș vrea să vă citesc un verset din cartea profetului Isaia, din capitolul 45, versetul 19. Spunea Dumnezeu atunci și valabil și astăzi: Eu n-am vorbit în ascuns într-un colț întunecos al pământului. Eu n-am zis seminției lui Iacov: căutați-mă în zadar. Eu, Domnul, spun ce este adevărat, vestesc ce este drept. Spune Dumnezeu: n-am vorbit prin unghiere doar pentru unii. Cât de aici a prins perioada caritasului, când cei care erau mai aproape veneau și spuneau: dar nu cumva să audă și alții să se îmbogățească și ei, ci doar la cei apropiați. Este posibilitatea să câștigi de 8 ori banii pe care îi depui acolo. Dar nu se făcea strigându-se la începuturile ei, că apoi când o trebuit adunați bani și lucrarea să mai continue câțiva ani pentru naiv, o trebuit să fie publică ca tot mai mulți oameni să vină. Dar la începuturi se spunea în șoaptă doar a celor apropiați. Împărăția despre care vorbește Scriptura a fost și este o împărăție, o mântuire propovăduită de apostoli, vorbită de cei care au văzut lucrările lui Dumnezeu, mărturisită de toți acei care s-au întâlnit cu mântuirea. O mântuire atât de mare datorită prețului cu care a fost plătită. O mântuire atât de mare datorită mulțimii informațiilor privitoare la ea. Și nu în ultimul rând, mântuirea asta e atât de mare datorită ușurinței cu care intri în posesia ei. Cum poți să fii mântuiți? Vedem în jurul nostru oameni sinceri care caută să scape de povara păcatelor și ar face orice. Unii ar plăti bani mulți ridicând locașuri de cult. Am văzut undeva, cred că pe partea cealaltă a Someșului Cald, undeva pe vârf de munte, un locaș de închinare și cel ce îmi spunea că l-a ridicat un singur om din banii lui, cu chilii pentru cei care stau acolo, în dorința sinceră de a căpăta mântuirea. Un lucru demn de lăudat atunci când dai, doar că modul de căutare a iertării păcatelor nu-l obținem în felul acesta. Ne spune Scriptura căci mântuirea noastră nu-i cu aur și argint, n-o putem plăti cu bani. Și cum se ajunge la mântuire? Era un om și un om învățat, un om cu statut în
societatea lui, e vorba despre un director de temniță din cetatea Filipii. Pavel și Sila erau legați acolo și pe la miezul nopții a venit un cutremur. Toți deținuții au scăpat, le-au căzut cătușele de la mâini, de la picioare și temnicerul a crezut că oamenii ei au fugit. Și Petru îi spune să nu-ți faci niciun rău, era gata să se sinucidă. Și în versetul 30 și 31 din Fapte 16, i-o scos afară și le-o zis: domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Și Pavel nu-i ține o lecție cum să se poarte, unde să meargă, ci în răspunsul din versetul 31 glăsuiește așa: Pavel și Sila i-au răspuns: crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Atunci când vom sta în fața lui Dumnezeu și ne va întreba Dumnezeu despre viața noastră, care ar putea să fie argumentele că n-am ales calea mântuirii și n-am pășit pe drumul împărăției lui Dumnezeu? Prețul a fost plătit. Mulțimea informațiilor ne inundă. Ușurința cu care poate fi primită mântuirea aceasta. De aceea îndrăznește autorul să ne întrebe: și cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Și el duce lucrurile mai departe. Conținutul acestei mântuiri nu-i ca pentru poporul evreu. Evreilor Dumnezeu le-a dat o țară. Mântuirea despre care vorbește aici Scriptura în versetul 5 din capitolul 2, în adevăr, nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim. Împărăția aceasta, conținutul acestei mântuiri, este împărăția veșnică a lui Dumnezeu. Nu o țară, oricât ar fi ea de frumoasă, oricât ar fi de bogată, este pe pământ, ține de pământ. Dar împărăția pregătită de Dumnezeu pentru cei mântuiți are de-a face cu viacul viitor. Și nu în ultimul rând, și mă apropii de încheiere, conținutul acestei mântuiri în măreția lui a avut un mesager, pe însăși Domnul Iisus Hristos. Dacă despre celelalte lucruri au vorbit profeții, au vorbit îngerii, mântuirea aceasta a fost vestită întâi de Domnul și a fost adeverită de cei ce au auzit-o, adică apostolii, cei care au fost martori la lucrările lui Iisus, au fost acei care au depus mărturie că lucrurile acestea sunt adevărate. Toți oamenii aceștia, toți martorii aceștia au murit ca martiri. Unii stau și se întreabă: oare e adevărat despre ceea ce se vorbește? Pentru că între noi și ei e o istorie de 2000 de ani. Întrebarea mea e alta. Ar fi putut oamenii aceia să moară pentru o minciună? Dacă ei știau că Domnul Iisus n-a înviat, dacă ei știau că toată învățătura lui s-a oprit în mormântul din grădină, mai puteau să stea demni în arenele romane, mai mureau pe ruguri, mai mureau în temnițele comuniste? Niciunul nu moare pentru minciună. Cei care au curajul mor pentru adevăr. Suntem înconjurați cu nor așa de mare de martori care vine să mărturisească că mântuirea asta este atât de mare. Rămâne întrebarea pentru mine și pentru dumneata: cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Amin.